Cei mai jalnici scammer de pe Standoff 2. Bă, fraților, sunt mai mult ca 100% că va apăru minim o dată pe For You un videoclip de genul în care vi se spune clar faptul că veți primi gold pentru cuțit dacă aveți mănuși în inventar, dar nu aveți cuțit, sau veți primi mănuși dacă aveți cuțit în inventar, dar nu aveți mănuși. Păi, fraților, vreau să vă anunț de pe acum că toate acestea sunt scamuri, să nu aveți încredere, o să vedeți că o să vă ceară contul și așa mai departe și nu să primiți nimic, pur și simplu o să vă ia mănușile, adică ori le vinde și își transferă goldul, ori pur și simplu își transferă mănușile sau cuțitul pe 003. Și în opinia mea, fraților, sunt cei mai jalnici scameri, deoarece se folosesc de încrederea copiilor și pur și simplu ei doar o să primească scam, ceea ce e foarte trist. Și acești copii vor suferi doar din simplu fapt că au avut încredere într-un prost care a postat că el va da gold, nene, și va da cuțit și mănuși. În fine, fraților, mie chiar îmi pare rău în ce se ajunge comunitatea asta și sper că de curând să se rezolve, să nu mai existe oameni de genul.